Bibi Blocksberg, micuța vrăjitoare. Hallo Leute, schön, dass ihr da seid. Ich hex uns was Tolles, ja? Hex, hex. Prințesa Bibi. Bibi Blocksberg, die kleine Hexe, kann so manches, wovon ihr träumt. Und sie wird euch immer helfen, denn sie ist euer bester Freund. Bibi Blocksberg, du kleine Hexe, komm und zeig uns, was du kannst. Wir mögen deine Streiche, wie du hext, wie du lachst, wie du tanzt. Komm zu uns, sei unser Freund. Wir sind gespannt, was du heute wieder machst. Picturile nu vor fi împrumutate primăriei, deoarece primarul nostru vrea, din păcate, să anuleze tradiționalul festival istoric. Oh, ce păcat! Vai, ce plictisitor e aici! Pe aici, doamnelor și domnilor! Ce pasă mie de picturile astea? Ascultă, Monica, am o idee grozavă. Mimi și un cocor să apară un ecran de televizor. Hocus pocus! Ei? Denunță chiar acum! Baby, încetează. Dacă te vede cineva... Focus, focus. Veniți! Uite, Monica! Maestatea sa se folosea de asta ca să-și cheme servitorii. Ce-ai zice dacă... Ai grijă! Desigur! Incredibil! Trebuie să intrăm! Și dacă ne prinde cineva? Ei, lasă, nu fi fricoasă! Prințesa Clara von Klunkenburg. Eu și acum mă plictisesc. Bibi? Hei! Prințesa Clara von Klunkenburg. Dar asta sunt eu. Ce tot spui acolo? Aici erați. Ați pornit în explorare, văd. S-a întâmplat ceva, fiica mea? Păi, tati! Dată trebuie să plecăm. Oh, nu, mami, n-aș putea să mai rămân puțin. Nu vreau să merg acasă. Să nu aud un cuvânt. Ei, văd că astăzi te alinți ca o prințesă. Mulțumesc. Mami, crezi că am mai trăit pe pământ? Întocmai ca acea Bibi von Klunkenburg? Păi... Tot ce știu eu, Bibi, e că totul e posibil pentru vrăjitoare. Însă, fără nicio îndoială, acum ești Bibi Blocksberg. Somn ușor. Noapte bună, mami. Alo? Aici Carla Caramba. Sunt în pat. Nu mă interesează dacă sunteți în pat sau dormiți. Am avut o dimineață foarte proastă datorită articolului dumneavoastră irresponsabil. Cum adică irresponsabil, domnule primar? Ați anulat sau nu festivalul? Sigur că l-am anulat, pentru că nu am bani pentru el. Mă faceți să râd. Dumneavoastră nu aveți bani?
Deja îmi imaginez cum luați micul dejun mâncând câte 3 ochi de ouă dintr-o dată. Am dreptate. Și ce? Eu sunt primarul, nu dumneavoastră. Festivalul va fi anulat. E decizia mea. E revoltător. Nu ne poate anula festivalul istoric. Probabil și-a cumpărat încă o mașină oficială. Salutări tuturor în această dimineață. Îmi e pregătit micul dejun? Nu poți saluta ca un om normal? Mă ajută cineva cu scaunul? Grăbește-te, Bibi. E aproape 7:30. Ei, acum ești mulțumită, domnișoară? Câtă neglijență! Oare nu i-am spus de repetate ori că îmi servesc cacao fără spumă? Incredibil! Oh, nu! Iarăși mi-a fost servită pâinea la temperatură nepotrivită. Dacă mai continuă așa, va trebui să te las să pleci, servitoare. Servitoare, vrei să o concediezi? Tu vorbești serios? Nu e deloc amuzant. Bibi, ce s-a întâmplat? Spune, cine ești? Așa ceva nu s-a mai pomenit. Sunt prințesa Bibi von Klunkenburg. Bănuiam că vei spune asta. Sfinte ceruri! Poți să-mi explici și mie? Bibi se află într-o stare de visare cu ochii deschiși. E o boală tipică a tinerelor vrăjitoare. Uneori poate fi periculoasă. Cum spuneai, visează cu ochii deschiși? Adică e o vrăjitoare prinsă în propriul vis din care nu poate scăpa folosindu-se de propriile forțe. De aceea trebuie dusă la locul visurilor sale și ce? Și trebuie lăsată să-și trăiască visul timp de 99 de minute. Doar astfel se va vindeca tânăra vrăjitoare. Înălțimea voastră ar dori să facă o excursie? O excursie? Cu plăcere! Împreună cu prietenii. Doresc să fiu însoțită de prințesa Monica. Mi-ar face deosebită plăcere dacă ar putea veni. Deci... În trecut, biata mea copilă, dar ar putea fi periculos. Șoferule, ochii pe șosea! Aș fi foarte recunoscătoare dacă cineva ar însoți-o. Noi toți, firește. Nu, doar cineva de o vârstă cu ea. Desigur, doamnă Blocksberg, n-am să-mi abandonez cea mai bună prietenă acum că e bolnavă. Deoarece primarul nostru vrea să anuleze festivalul istoric. Oh, e revoltător, nu se poate, ce făcut? Incredibil! Atenție, acum putem merge. Ușurel, nu-mi prea place ce facem noi aici. Monica, nu trebuie să părăsiți castelul în niciun caz, ai înțeles? Trecutul se află doar în acest castel. Promit, doamnă Blocksberg. Foarte bine atunci. Bibi, biata mea copilă. Șoferule, te rog să taci. Mini, coadă de balaur, Bibi poartă o coroană de aur. Mini, dulce nimb, voi vă veți întoarce în timp. Hocus pocus! Crezi că o să meargă Barbara? Eu nu vreau să mă întorc acasă. Fără Bibi nu plec acasă. Dacă trebuie să aștept, o să aștept oricât ar dura. Haide, noi doi putem face turul castelului. Prințesa mea, ce frumos ești îmbrăcată! Asemenea ție, scumpă prietenă! Acest salon auriu e minunat! Vici, prințesă, lecția de franceză. Îți poți invita și prietena. Vă aștept în 5 minute în salonul galben. Alo, mon ami? Dorești să vii la lecția de franceză cu contesa Dumont? No. Alo, mon ami? Bunica, străbunica, doar strămoașele mele se află aici. Și toate au pistrui aceștia adorabili pe care de fapt îi ai și tu. Eu mereu încerc să-i acopăr cu pudră. Maestate, îmi permiteți să vă informez despre noul meniu din această seară?
Pentru început, pentru a stârni apetitul măriei tale, vom pregăti trufandale a la Cluncămburg. Aha! Și apoi? Ca întreu, maestatea sa va fi servită cu purceluș delicios asezonat cu ierburi ale Provence. O încântare! În sfârșit, nu mai serviți fazan. Un purceluș? Bietul animal, n-am să vă permit. Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul nu îl irosim. Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul nu îl irosim. Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul nu îl irosim. Repede, repede, repede! Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul noi nu-l irosim. Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul noi nu-l irosim. Repede, repede, repede! Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul nu îl irosim. Ne grăbim, ne grăbim, ne grăbim, timpul nu îl irosim. Un vas murdar și un suros cu pete. V-ați spălat pe dată. Trebuie să ne mișcăm și pe jos să curățăm. Ne grăbim, curățăm, spălăm, trecăm și iar spălăm. Prea lent, durează prea mult. Unde sunt legumele? Dar verdețurile, unde? Furculiță, lingură, cuțit, ești mult prea aiurit. Ce ne facem fără cuțit? E numai din acestui neisprăvit. Iată, farfuriile sunt goale. Nu fi lent. Haide, mișcare! Haide, haide, haide! Unde sunt fructele pentru micul dejun? Pe ce te-ai uitat tu, ca pătrat? Repede, repede, repede! Le aduc acum. O, luminăția voastră, ce surpriză încântătoare să vă avem aici! Poate doriți să aruncați o privire asupra creațiilor mele culinare. Oh. O rețetă după bucătăria franțuzească. Supă! Oh la la! Cine mai poate găti o astfel de supă? Iar aici, maestățile voastre? Oh, încă nu sunt gata morcovine isprăvitule! Oh, îmi cer scuze, băiatul ăsta nu e bun de nimic. Incredibil! Inimini carcuboi, dă-i palma înapoi! Hocus pocus! A meritat-o pe deplin! Dar... Am dorit să vedem friptura regală! Chiar acum! Bineînțeles! Numai că, maestatea voastră, friptura din purcele regal cu aromate ierburi ale Provence nu este gata. Foarte bine! Inimini varză creață, revin o purceluș în viață! Hocus pocus! Opriți friptura regală! Să-l prindem! Ce neîndemânatici sunt! Inimini flori cu spini, servitorii vor fi pinguini! Hocus pocus! Ce hazli sunt! Eu vă aștept la lecția de franceză! Haideți, haideți! No! Oh, am o idee!
Ini-mini cer de vară, puișorii galbeni să apară. Hocus pocus! Oh, nu! Am să leșin! Ajutor! Vrăjitorie! Vrăjitorie! Vrăjitorii, așa e! Înălțimile lor sunt vrăjitoare! Trebuie să-i raportăm regelui! Ajutor! Vrăjitorie! Vrăjitoare? Vrăjitoare adevărate? Oh, nu! Vrăjitoare în castel! Ajutor! Salvați-mă viața! Salvați-mă! Ce va spune regele? Oare ne va pedepsi? Trebuie să dispărem, dragă prietenă. Sunt vrăjitoare înălțimile! S-au vrăjit pe toți! Sunt sigur! Vă rog, faceți ceva! Nobilul Rudolf cel Roșu este cunoscut ca fiind cel mai curajos cavaler. A câștigat numeroase turniruri, fiind recompensat 99 generos de minute către pot rege. trece destul de greu, dragul meu. Da. Vă rog să mă urmați, doamnelor și domnilor. Veniți pe aici. Vom intra acum în odeile prințesei. Ce se întâmplă dacă fetele părăsesc castelul? Nu te teme. Monica are grijă de Bibi. Sper să ai dreptate. Iar dumneata te-ai putea și tu îngriji de fiica mea tinere. Ce mai palat! Nu mai am răbdare. Gândește-te la mânia regelui, dragă prietenă. Nu mai ezita și vino. Dar mi s-a spus într-o altă epocă să nu cumva să părăsim castelul. Cum adică într-o altă epocă? Chiar acum, aduceți-le aici. Vrăjitoarele nu au ce căuta în castel. Haideți, repede, grăbiți-vă! Trebuie să le prindem! Uite-le! Uite-le! Acolo! Oh, haide, vino să plecăm! Nu avem voie! Ini-mini, bla bla bla, de aici vom dispărea! Hocus pocus! Dați pe loc! Și asta e interzis? Da! Adică nu! Minunat! Mai repede! Ce pasăre mare! Era cât pe ce? Au! Ce fel de vehicul a fost acela? Uite, iubitul nostru orășel! Haide să intrăm! Voi nu aveți ochi! Duceți-vă la grădiniță să vă jucați! Vai de mine! Mon Dieu! Ce s-a întâmplat cu orășelul nostru? Primăria! În sfârșit! Sunt sigură că primarul ne poate explica ce e cu aceste ciudate schimbări. Salutări! Oh, nu! Bibi Blocksberg cu prietena și îmbrăcate astfel. Bibi Blocksberg? Dar nu vă înțeleg! Ne puteți conduce la domnul primar? Vă rog! Da, desigur. Pe aici. Pentru ultima dată vă spun, nu mai avem fonduri. La revedere, domnișoară! Oh, salutări! Fantastic! Extraordinar! Bibi și Monica în costume istorice. Ce idee bună! Ha, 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 ha. E un protest în numele festivalului istoric.
E de-a dreptul senzațional! Va fi foarte interesant pentru cititorii mei. Aveți vizitator, domnule? Audiențele la primar se fac doar cu programare. Acesta este nobilul domn care se numește primarul? Nobil? N-am auzit bine. Inimini perpetuum mobil, domnul arată ca un nobil. Hocus pocus! Bibi Blocksberg încetează chiar acum. Dăm jos asta. Niciodată n-ați arătat mai nobil, domnule primar. Sunteți perfect pentru festival. Domnișoară Caramba, să vă... Alo! Ce este? Nu sunt aici! Nu tu! Nu-i de mirare că e așa de tensionat. Am o idee, Monica. Inimini pantofi cu fundiță în loc de telefoane, ceasuri cu cheiță. Hocus pocus! Ce? Dar asta ce mai e? Ajunge, Bibi Blocksberg, suficient! Fii calm, domnule primar. Pickler, dă afară din birou chiar acum! Vrăjitoarele astea mă scot din minți! Haide! Primarul fuge de Bibi Blocksberg. Senzațional! Pickler, adu-mi imediat mașina! Ei, haide! Dar cum arată acest vehicul? Inimini verde plai, o caleașcă trasă de cai. Hocus pocus! Dar... O idee minunată și e mult mai bine pentru mediul înconjurător. Și acum mi-a mai venit o idee. Inimini negru post, orașul să fie așa cum a fost. Hocus pocus! Prințesa Gloria von Klunkenburg a fost o fată îndemânatică. Desigur, țesea pânze incredibil de delicate pentru minunatele costume ale epocii sale. Tati, orașul a devenit vechi, ca în epoca trecută. Ce se întâmplă? E incredibil! Cum s-a putut întâmpla așa ceva? Vină, iubitule! Ce este? De ce ne grăbim așa? Nu înțelegi? Bibi, fiica noastră, a părăsit castelul. Trebuie să o readuc înapoi. Dar încă nu s-au sfârșit cele 99 de minute. Crezi că s-a vindecat? Sper asta. Biata mea fetiță. Dragi cetățeni, ne-am adunat astăzi aici pentru că trebuie să vă spun ceva important. Eu, primarul vostru, dragi cetățeni, Pickler, ce trebuie să le spun? Festivalul istoric al orașului nostru va avea loc. Festivalul istoric al orașului va avea loc. Festivalul istoric al orașului va avea loc! Felicitări prințesei Bibi! Haide, Bibi Blocksberg, ai salvat festivalul istoric. Așează-te lângă primar. Și ce se întâmplă dacă lui Bibi nu i-a trecut boala vrăjitoarelor tinere? Dragul meu, nu avem altă alegere. Te rog, iubitule, trebuie să mă concentrez. Inimini ochi de licurici. Bibi și Monica, întoarceți-vă aici. Hocus pocus. Ce s-a întâmplat? O fotografie, vă rog. Era altfel, nu-i așa? Mamă, tată, ce faceți aici? Bibi, draga mea, mă bucur că vorbești iarăși normal. Dar cum altfel să vorbesc? Bibi, ai avut boala vrăjitoarelor tinere. Ce am avut? Va
Vai de mine! Știu, trebuia să am grijă ca Bibi să nu... Să nu iasă din castel. Bibi, spune-mi, cum a fost în trecut? Foarte, foarte distractiv, tată. Ai auzit ultimele știri? Nu, ce anume? Primarul nostru a aprobat desfășurarea festivalului istoric. Ah, foarte interesant. Așa dintr-o dată? Iar eu știu deja cu ce am să mă îmbrac. Ca prințesa Clara von Klunkenburg. Au dublat în limba română actorii Denis Achiș, Corina Cer,